Salutare, prieteni! Bine v-am regăsit la noi informații juridice. De data aceasta am hotărât să vorbesc despre asistentul personal și însoțitorul persoanei cu handicap grav. Care sunt atribuțiile și care sunt deosebirile între aceste două categorii? Conform legii 448 pe 2006, asistentul personal al persoanei cu handicap grav este acea persoană care supraveghează, care acordă asistență și îngrijire copilului sau adultului cu handicap grav pe baza planului de abilitare-reabilitare pentru copilul cu handicap grav, respectiv a planului individual de servicii al persoanei adulte cu handicap. Atenție! Nu este vorba de asistentul personal profesionist, care este o persoană atestată pentru a oferi acest tip de servicii de îngrijire. Așa cum vă spuneam, asistentul personal poate beneficia de contract individual de muncă, contract care se va încheia cu primăria localității de domiciliu sau reședință a persoanei cu handicap grav, dacă această persoană care solicită ocuparea funcției de asistent personal îndeplinește anumite criterii stabilite de lege, și anume, ar trebui să aibă vârsta minimă de 18 ani împliniți, să nu fi fost condamnată pentru săvârșirea unei infracțiuni care să o facă incompatibilă cu exercitarea ocupației de asistent personal, să aibă capacitate deplină de exercițiu. De asemenea, foarte important, să aibă o stare a sănătății corespunzătoare, să fie absolvit cel puțin cursurile învățământului general obligatoriu, excepție de la această solicitare sau acest criteriu pe care legea îl stabilește, ar fi rudele și afinii până la gradul al 4-lea, inclusiv ale persoanei cu handicap grav, precum și cu excepția soțului sau soției, după caz. În situații excepționale de la propunerea aceasta, asistentul social poate solicita autorității naționale pentru persoanele cu dizabilități reducerea acestor studii și în cazul altor persoane. Trebuie să aveți în vedere că, contractul individual de muncă al asistentului personal încetează odată cu decesul persoanei cu handicap. În baza contractului individual de muncă, asistentul personal al persoanei cu handicap grav are dreptul la un salariu, la un program de lucru care să nu depășească în medie 8 ore pe zi și 40 de ore pe săptămână. De asemenea, are dreptul la concediul anual de odihnă potrivit dispozițiilor legale care se aplică personalului încadrat în instituțiile publice conform legii stabilite pentru fiecare angajat din această țară. Conform aceluiași act normativ, o să vă spun că însoțitorul este persoana care acompaniază persoana cu handicap și care beneficiază de drepturi în condiții prevăzute de lege. Adultul cu handicap poate opta pentru un însoțitor sau un asistent personal. Legea prevede că și adultul cu handicap vizual grav primește pentru plata însoțitorului o indemnizație echivalentă cu salariul net al asistentului personal la o gradație 0, stabilită potrivit prevederilor legii cadru numărul 153 pe 2017 privind plata salarială a personalului plătit din fondurile publice. Deci diferența dintre asistentul personal și însoțitor este aceea că asistentul personal este un angajat al unei instituții publice, pe când însoțitorul este persoana care însoțește persoana cu handicap grav și este plătită de către persoana cu handicap grav din indemnizația pe care aceasta o primește. Îmi doresc ca informațiile acestea să ajungă la cât mai mulți dintre dumneavoastră, să vă fie utile. Și orice comentarii aveți, am să vă rog să le lăsați în secțiunea comentarii de la această postare sau în mesagerie privată. Până data viitoare, nu rămâne decât să vă salut cu drag!